Right here. Don't do it. Care asta roșie? Victory americană. S-a oprit? Aproape. Așa cu ea înapoi ăsta acum. Dar s-a oprit. Mai ia înapoi, s-a răzgândit. Oh, cât mai are, uite. Păi ăștia sunt lungi. De unde ai luat-o? De la magazin, îți dai seama. Și așa mai departe.